Bun găsit în episodul de astăzi. Vă voi vorbi despre romanul unui scriitor japonez, Soseki Natsume. Romanul se intitulează I Am a Cat. Soseki Natsume se naște la 1867, moare în 1916, are o educație filologică, își face studiile în Europa. Este interesat de literatura engleză și publică acest roman pentru prima dată în 1905. Prima parte a romanului este publicată. Pe parcursul anului următor, toate celelalte părți vor vedea lumina tiparului. Romanul este o încercare pentru orice cititor, pentru că din punct de vedere narrativ, el este extrem de sărac. Practic nimic nu se întâmplă în acest roman și de fiecare dată când ceva e pe cale să se întâmple, Soseki Natsume întrerupe narațiunea și deschide un alt fir narrativ. Personajul care spune toată povestea, personajul narator, este o pisică. O pisică ce depășește în foarte multe rânduri condiția, pentru că aici se vorbește despre filozofie, se vorbește despre tensiunea dintre lumea occidentală și lumea japoneză și personajele sunt schițate în așa fel încât, deși au nume europene în marea lor parte, reprezintă lumea tradițională japoneză. Sigur, este foarte greu de înțeles acest text și pentru că ne lipsește contextul. Soseki Natsume, în pofida faptului că are o educație europeană, este fără doar și poate un scriitor japonez. Aș vrea să vă citesc debutul acestui roman. I am a cat. As yet I have no name. I've no idea where I was born. All I remember is that I was meowing in a dampish dark place when for the first time I saw a human being. This human being, I heard afterwards, was a member of the most ferocious human species, a chaussee, one of those students who, in return for a board and lodging, perform small chores about the house. I hear that, on occasion, this species catches, boils, and eats cats. However, as at that time I lacked all knowledge of such creatures, I did not feel particularly frightened. I simply felt myself floating in the air as I was lifted up lightly on his palm. Pe lângă ideile pe care le expune această carte, se află și o încercare de a prevedea viitorul. Suntem deci la început de secolul 20. Unul dintre personaje spune printre altele că oamenii vor deveni atât de individualiști încât nimic din ceea ce contează în lumea aceea secolului, începutului de secolul 20, nu va mai conta în viitor. Din cauza dezvoltării ego-ului personal, până și arta, spune personajul, va muri, pentru că oamenii nu vor mai fi interesați de ceea ce gândesc alții, de ceea ce au gândit alții, de ceea ce au putut face alții în alte perioade istorice. Aceasta mi se pare a fi o viziune pe deplin confirmată astăzi. Este aproape o plăcere masochistă să citești acest roman, pentru că el se citește greu, pentru că în mod deliberat Soseki Natsume se distanțează de tot ceea ce poate fi spectaculos într-un roman. În episodul viitor vom vorbi despre cartea lui Jean Sinclair, Le capitalisme expliqué à ma petite fille, en espérant qu'elle en verra la fin.